Dragi telespectatori, bună seara! Data trecută am discutat despre expunere, despre principalii parametri ai acestea, diafragma, timp de expunere, ISO, acea sensibilitate, precum și influența acestora în compoziția unui cadru. Astăzi vom încerca să intrăm puțin în această problemă destul de spinoasă și ne referim la fotocompoziție. Trebuie spus de la început că nu fiecare a făcut în viața sa o fotografie, i-a fost sau nu admirată. Atunci când s-a uitat cineva la o fotografie, când a analizat-o, de obicei s-a uitat la culori, eu știu, subiectul din fotografie, dacă acesta era clar sau nu, iar dacă era înrămat fotografia, a analizat inclusiv rama. Fotografia se poate face oricum. Intenția omului este de a, atunci când dorește să facă o fotografie, este de a, eu știu, stopa, de a prinde un cadru, o fracțiune dintr-un cadru și a-l pune, a-l expune, eu știu, pe un mediu fizic. Fie că îl vedem pe calculator, fie că îl printăm sau avem sub forma unei fotografii sau poster, eu știu, în funcție de dimensiune. De multe ori când, chiar dacă știm să analizăm o fotografie, atunci când vedem un cadru, o imagine, eu știu, de acum 20-30 de ani, imediat ne cuprinde un moment de nostalgie, eventual mintea se duce în acele timpuri, imaginația începe să lucreze. Ca să facem totuși o fotografie bună, eu știu, să transmitem un anumit sentiment, nu trebuie să așteptăm 20-30 de ani. De obicei folosim anumite limbaje ale compoziției, o gramatică vizuală. Trebuie spus că compoziția nu a apărut în fotografie, compoziția a apărut acum sute de ani în pictură, reguli de compoziție s-au păstrat din acele timpuri, au fost preluate într-adevăr de fotografi, au fost preluate de cineaști în acele filme și mai nou de televiziune. Chiar televiziunea, fiindcă vorbim mai mult, probabil vom vorbi despre televiziune, de o paralelă între televiziune și fotografie, fiindcă datorită acestea putem să discutăm în acest moment, mă puteți vedea și eu știu o informație de nivel general să intre în casele dumneavoastră. Când vorbim despre compoziție, ne referim la metode de a scoate în evidență anumite părți din cadru, anumite, eu știu, situații. Nu ne referim la situații, la tehnica în sine, fiindcă chiar dacă, așa cum am văzut, anumite elemente tehnici de realizare au influență mai mare sau mai mică în cadru din punct de vedere al compoziției, nu ne vom referi la acestea. Cu siguranță există în televiziune anumite tehnici când vorbim despre o imagine mișcătoare, să spunem, deci o imagine care nu este fixă. Vorbim de tehnici de editare care se referă, eu știu, la înserarea, eliminarea unor cadre, eu știu, o focusare, o defocusare progresivă, care nu pot apărea în fotografie. De asemenea, sunt elemente comune de iluminare. Sistemul de iluminare din acest studio poate fi identic cu un sistem de iluminare dintr-un studio de foto. Sunt elemente de editare împrumutate din televiziune, acel sistem sau tehnică chroma key, un fundal verde sau după caz albastru în spatele prezentatorului, mai ales cel de la Meteo, eu știu, decupează imaginea prezentatorului și o compune în timp real cu o altă imagine, de exemplu harta cu temperaturi sau eu știu ce alte valori. Indiferent de imaginea folosită, trebuie să știți că această imagine, fie că este
în cinematografie, televiziune sau o imagine statică, ca în cazul fotografiei, aceasta se adresează unui om, aceasta se adresează privitorului. Ea este percepută și îl provoacă să gândească ce a vrut eu știu, autorul să sugereze în acea fotografie, se gândește ce văd eu în fotografie, în ce context a fost făcută, care este subiectul, eventual ce sentimente transmite acea fotografie. Înainte de a începe să fotografiem, primul lucru pe care ar trebui să-l avem în minte este de a avea un subiect clar, de a alege, de să nu ne ducem, eu știu, la fotografiat și vom fotografia, vedem noi ce vom găsi. Ne vom fixa un subiect în minte, îl vom urmări, iar apoi ne focusăm asupra lui, adică ne gândim, începem să-l analizăm și apoi să eliminăm din cadru elementele inutile. Este ceea ce se cheamă a gândi înainte de a apăsa pe declanșator. Un alt aspect preliminar, înainte de a trece la elementele de compoziție propriu-zise, este forma cadrului. Știm că forma cadrului, exact ca și la un televizor sau la o fotografie, este o formă dreptunghiulară care păstrează anumite proporții apropiate de proporția de aur care este legată de șirul lui Fibonacci, acel matematician celebru și al epocii sale, în Evul Mediu, care în 1202 a descoperit acel șir Fibonacci cu influențe foarte mari în ceea ce privește compoziția, numărul de aur, secțiunea de aur, despre care vom discuta într-o emisiune viitoare. Trebuie să știți că mai sunt și formate cadre de format pătrat, mai ales în cele folosite în fotografie, în aparatele de format mediu, eu știu, 6x6 ca format, dar principalul format folosit este formatul dreptunghiular. Formatul dreptunghiular poate fi folosit în două feluri. Eu știu, într-un format, să nu vorbim așa, într-un format orizontal, care se numește format paysage sau landscape din engleză, sau un format vertical, portret. Chiar în acele programe de editare, de tehnoredactare, veți vedea o setare în care vă alegeți formatul paginii, fie că o alegeți portret, adică pe vertical, fie pe orizontal, peisaj sau landscape. Când vorbim despre compoziție, trebuie să ne referim la rolul acesteia, adică ce face o compoziție, care este rolul compoziției în cadru, de a atrage atenția, de a crea o anumită stare, fie de a crea anumite semnificații în interiorul cadrului. Trebuie să spunem că omul, când privește o imagine, are la dispoziție doar un singur simț, simțul văzului. Nu poate avea, eu știu, simțul gustului, cel puțin deocamdată, nu știu ce va fi peste 30, 40, 50, 100 de ani la nivelul unei fotografii. Dar deocamdată nu putem să o gustăm, nu putem să o mirosim, nu putem să o auzim, deci nu avem la dispoziție toate simțurile și atunci rolul mentalului este mult mai puternic, fiindcă avem văzul, doar văzul și numai văzul și atunci restul face mentalul. De aceea mai este un aspect pe care trebuie să-l lămurim de la început. Noi suntem obișnuiți să citim de la stânga la dreapta și atunci involuntar privirea noastră va urma această direcție într-un cadru de la stânga la dreapta. Sunt alte popoare, bineînțeles, care citesc de la invers, de la dreapta la stânga sau de sus în jos și atunci problema se pune altfel. Dar noi imaginea o vom vedea întotdeauna involuntar, o vom analiza de la stânga la dreapta. Ca să discutăm despre compoziție, când vorbim de stări simple, vrem să transmitem stări simple, atunci vom folosi un element simplu de compoziție și vom începe cu punctul aș ruga regia, primul video, să spunem. Acolo vom vedea un punct
fie în, eu știu, în poziții diferite. O poziție centrală creează o situație de echilibru. În momentul în care acel punct nu mai este într-o poziție centrală, creierul, fiind obișnuit cu situații de echilibru, se produce acea dezechilibru, acea tensiune. Uitați, s-a liniștit toată treaba în momentul când punctul a fost pe planul central, exact în centrul de greutate al cadrului. Vorbim aici de simboluri, de puncte, vom vorbi de linii suprafețe, dar luate. Sunt simboluri care vor fi folosite în cadru, într-un cadru real, vor simboliza anumite elemente reale care se găsesc în cadru, așa cum vom vedea și în emisiunea aceasta și mai ales cea de data viitoare. V-aș ruga video 2 și 3, ce se întâmplă când sunt mai multe puncte în cadru, ele pot fi grupate în anumite forme. Aceasta este o formă, să zicem, de echilibru perfect, dar uitați ce se întâmplă în momentul în care aceste grupuri sunt puțin dezechilibrate față de cadrul în sine. Pot să apară situații în care cadrul se poate răsturna sau, eu știu, situații anormale. Uitați, din nou se ajunge la acea situație de echilibru. În următorul video vom vedea puncte de, hai să spunem, bile la nivelul acesta, de mărimi diferite. O bilă mai mare care, privind de la stânga la dreapta, cum suntem obișnuiți, avem senzația că va atrage acele puncte. Uitați, la fel, acea situație de echilibru liniștitoare pentru creier. Sunt situații care, hai să spunem, elementare despre compoziții. O altă, eu știu, un alt element mai complex, să spunem, este linia, fiindcă este formată din mai multe puncte. Și atunci și sentimentele pe care le vom transmite cu ajutorul acestor linii în cadru sau simboluri de linii în cadru sunt altele. Sunt poate mai complexe, sunt mai, eu știu, avem o marjă mai mare de exprimare. V-aș ruga 4 și 5, acele filmulețe numărul 4 și numărul 5. Când vorbim despre linii în cadru, ele pot să fie verticale, orizontale. Aici, uitați, vedeți, împarte cadrul în două. Pot să apară situații contrastante față de partea stângă și partea dreaptă. O linie orizontală poate sugera o linie a orizontului, eu știu, delimitează apă de cer, pământ de cer, linii verticale îți arată, oblice îți arată o anumită, eu știu, viteză. Uitați, în momentul în care se întretaie, aceste linii sunt întretăiate de o altă, se creează situații tensionate. Involuntar privirea ni se îndreaptă în cazul unor unghiuri spre vârful acestora, iar aici poate crea chiar o situație conflictuală. În, eu știu, situația în care apar forme geometrice, fie, eu știu, pe care le recunoaștem, triunghiuri, dreptunghiuri, cercuri, sau pe care, eu știu, nu sunt cunoscute. Uitați aici, mărimea contează. Vorba. Un element pe vertical va domina pe cel orizontal. Uitați, aceste triunghiuri care sunt puțin în contradicții pot crea o situație conflictuală în cadru. Aici se poate sugera chiar și o situație tridimensională. Uitați, de exemplu, acea culoare. Culorile calde, cum vom vedea într-o emisiune viitoare, vor fi percepute mult mai bine de către creier. Și vom ajunge, practic, dacă aici am discutat puțin despre elemente de început, elemente la nivel de simboluri, de acum încolo vom discuta, practic, pe situații clare. Prima regulă, sau regula de aur, sau cea mai cunoscută regulă folosită din antichitate, în pictură, reluată de cinematografie și apoi televiziune și, bineînțeles, reluată și împrumutată, preluată, mai bine zis, de fotografi, este regula treimilor. Un cadru, indiferent că este format dreptunghiular sau mai rar un format pătrat, îi se va aplica aceleași reguli de
eu știu, de compoziție, aceeași gramatică vizuală. Regula treimilor, ce se întâmplă? Un cadru, vom lua un tipic cadru orizontal, este împărțit în mai multe, în 9 sectoare, generate, 9 sectoare egale, generate de linii paralele, 2 linii paralele, uitați, verticale și orizontale. Fiecare este la o distanță de 1/3 față de latura opusă. Intersecția acestor linii formează 4 puncte. Ce se întâmplă? Aceste linii se numesc linii de forță, iar acele puncte se numesc puncte de forță. Ele sunt puncte de interes în cadru. Aceste linii sunt imaginare, să nu credeți că apar în cadru, apar doar în imaginația noastră alte, eu știu, aparate de fotografiat au chiar în vizor acest caroiaj, pentru ca în momentul în care fotograful duce la ochi aparatul să poată compune mai bine imaginea, luând, de exemplu, aceste linii și plasând, eu știu, subiectul cadrului pe un punct de interes sau o linie de interes. Trebuie să vă spun de la început că nu trebuie să fie musai exact fix pe acea linie de interes sau acel punct de interes. Trebuie să fie doar în zona acestuia. Vom lua câteva exemple de fotografii și vom încerca să le analizăm. Pentru asta am creat chiar o mască transparentă cu acest caroiaj. Probabil se va vedea la televizor. Voi încerca să nu reflecte imaginea. Inițial, imaginea este de felul acesta. În ce context a fost făcut? Ne gândim primul lucru când a fost, eu știu, vă spun, a fost făcut în preajma sărbătorilor de Crăciun. În spate sunt blurate acelea luminițe folosite pentru la un pom, iar ceea ce vedeți mare este un glob de sticlă transparent. Imaginea, deci acel glob de sticlă este într-o zonă, lăsați este într-o zonă de interes aflată în această zonă. Aceste puncte, că vorbeam că găsim aplicații la linii, puncte, forme, aceste puncte generate de acele lumini de culori diferite ajută foarte mult și intră în reacție, sunt legate, strâns legate, așa cum este compus cadrul de acest glob de sticlă. Un rol important, un rol foarte important în acest cadru, deși toate cadrele au acele culori. O culoare caldă, predominant roșu, roz, eu știu, galben, deci acele culori calde îți sugerează o energie, o vigoare, o căldură în cadru, chiar o pasiune. Mai avem și culori diferite, eu știu, verde, acel verde, eu știu, un violet, culori reci, mult mai puține, dar și acestea ajută la echilibrul cromatic al acestui cadru. Deci, vedeți, vorbim aici de elemente singulare, de puncte, indiferent că este o bilă, dar este un punct de un format mai mare, este un cerc, sau aceste puncte. Vedeți câte se pot spune despre o imagine la prima vedere oarecum banală. Următoarea imagine, folosim ca elemente compoziționale, am folosit linii și un cerc. Punem acest caroiaj ca să vă dați seama. Da, nu reflectă. Vedem aici, avem de a face cu linii, dar faptul că aceste linii formează și unghiuri, vedeți, imaginea, pe lângă faptul că ne duce, suntem învățați să citim, să parcurgem o imagine de la stânga la dreapta, imaginea este îndreptată spre acest cerc care este
un ceas, da? Care din fericire a rămas la ora 12, deci îți creează o stare de echilibru, tocmai aflându-se în această zonă de interes. Noi încercăm să privim, v-am spus, cadrul de la stânga la dreapta, dar acest unghi ne ajută să ne ducem la singurul element altfel decât ce este în cadru, de acest cerc. Imaginea omului este obișnuit când vede o imagine, să perceapă o imagine în ansamblul ei, dar nu-i va scăpa din vedere niciodată anumite elemente care sunt distincte și pot constitui un subiect în cadru. Cu siguranță subiectul în cadru se află într-o zonă de interes, este exact acest ceas, chiar am numit această fotografie liniile timpului. O altă imagine, eu știu, mai dramatică în ceea ce privește liniile și subiectul în cadru. Vedeți, aici sunt foarte multe aceste cadre de metal, eu știu, care fac parte dintr-un ansamblu puțin complex, un turn metalic. Sunt de fapt niște, simbolizând, vorbind din punct de vedere al compoziției, sunt niște linii. Vedeți, sunt anumite direcții, se formează fel de unghiuri. Punem acest caroiaj și vom vedea că persoana, subiectul imaginei, se află pe o zonă de interes nemaipomenită în cadru. Vedeți? Noi ducem la fel, ducem privirea, vrem, nu vrem, o ducem de la stânga la dreapta, dar privirea se va opri asupra acestui element distinctiv, acestui om care, eu știu, lucrează ceva foarte atent. În niciun caz nu vom analiza forma sau, eu știu, poziția acestor elemente mecanice, eu știu, elemente de cornier, după cât văd eu, sudate, eu știu, linii ca și compoziții, ci vom analiza, ne va duce privirea către acest om, care este de fapt subiectul în cadru. Bine, dacă vom discuta din punct de vedere al compoziției, dacă vom privi ca un inginer și vom căuta, eu știu, anumite elemente de îmbinare, cu siguranță probabil ne va atrage mai mult această, eu știu, repetare de linii, repetiții de linii formate din acele elemente mecanice. O altă, eu știu, modalitate de a forma o compoziție în cadru sunt acele linii, linii care sunt, cum putem vedea aici, linii șerpuite, linii ondulate, care ți induce o stare de moleșeală, de liniștire. La fel ne ajută și această culoare de galben spre roz. Punând cadru, vedem că această șosea se află pe o linie de forță, da, o linie de interes, iar partea de sus este spre zona de interes, nu este, eu știu, tăiată efectiv pe... La fel și acest vehicul se află undeva într-o zonă apropiată centrului de interes. Următoarea, un cadru vertical, punem la fel acest caroiaj, este realizată fotografia în acea zonă unde a fost și cea dinainte făcută. Am înțeles că acest copac pom nu mai există, exact este situat într-un centru, într-un punct de interes și la fel privirea ne conduce spre singurul element care este altfel decât ce este în cadrul. La fel vom vedea și acest unghi format care
pleacă de la stânga spre dreapta și duce undeva tot în această zonă. Este, pot să spun, din punct de vedere al compoziției, foarte bine realizat acest cadru. Acum să vedeți cum se face un peisaj. Punem la fel această folie, dacă se poate mai... da. Un peisaj frumos, culori frumoase, luând așa, da, ca să se vadă. Avem partea de jos, avem apă, partea de sus, da, mulțumesc, avem acel cer puțin dramatic, eu știu, apropierea unei furtuni. Vedeți că delimitarea dintre apă și pământ s-a făcut în zona unei linii de interes, unei linii de forță, că se mai numesc și puncte și linii de forță, iar ceea ce este predominant în acest cadru este această zona cerului, care este foarte, foarte bogată în niște nori din ăștia negri, așa, care știi că aștepți dintr-un moment în altul să înceapă o furtună. Evitați, o să discutăm problema, evitați să, eu știu, linia de demarcație între cer și pământ să fie pe mijloc, fiindcă atunci nu mai avem acel element de tensiune pe care îl servim creierului. Și acum că vorbim și de, eu știu, subiecte în mișcare, vedeți, acest pescăruș nu este în mijloc, este în zona unei linii de interes, iar acesta planează undeva sub forma aceasta și vom lăsa în fața lui, până la delimitarea cadrului, vom lăsa puțin loc, tocmai pentru a sugera această mișcare. Dacă cumva am fi făcut cadru undeva până aici, îi blocam efectiv orice senzație de mișcare. Și o ultimă imagine pentru această emisiune. O imagine o vedeți undeva și în spatele meu. Această barcă se află la fel pe o linie de interes, pe o linie de forță. Uitați, pescarul este în zona unui centru de forță și la fel am lăsat în fața lui, chiar dacă eu știu, ideea că această barcă, eu știu, se mișcă de la stânga la dreapta, eu știu, plutește, am lăsat puțin mai mult spațiu în fața bărcii pentru a-i crea această senzație de mișcare. Vom vorbi mai mult și mai practic săptămâna viitoare, trecând la sfaturile emisiunii, 3 sfaturi. Primul sfat, fiindcă am trecut la compoziții, trebuie să învățăm creierul să vadă puțin fotografic. Primul sfat este de a privi cât mai multe imagini, sunt site-uri specializate de fotografie. Instinctiv creierul va căuta să recreeze acele spații, acele imagini și va fi astfel nevoit să-și dezvolte foarte mult creativitatea. Al doilea sfat, încercați să faceți un exercițiu în liniște, seara, eu știu, încercați să închideți ochii, vă imaginați un obiect și încercați să-l priviți cu ochii minții din toate unghiurile posibile, eventual să-l iluminați într-o parte, să vedeți cum acționează lumina și umbrele asupra acestuia. Vă va învăța creierul să privească fotografic, să nu mai treceți, eu știu, nepăsător peste, eu știu, pe lângă anumite imagini. Al treilea sfat, ca exercițiu, alegeți, eu știu, un număr de 10 imagini din arhiva personală, puneți-le deoparte, imagini pe care le considerați bune. După ce vom termina aceste, eu știu, mici lecții despre compoziții, încercați să le priviți cu siguranță, le veți vedea cu alți ochi. Dacă le veți vedea cu alți ochi, înseamnă că
ceva s-a întâmplat în bine, vreau să spun, s-a întâmplat cu creativitatea dumneavoastră. Au fost și întrebări foarte scurt, nu voi putea să răspund, fiindcă au fost întrebări punctuale pe expunere, fiind am un aparat de genul cutare, am folosit nu știu ce fel de expunere, ce setări. Nu pot să răspund la fiecare, deoarece sunt sute sau mii probabil de modele, dar cu siguranță vă pot ajuta în altfel. Marțea, pentru cei din Giurgiu, marțea la Centrul Cultural, la Zalomit, la Casa de Cultură, cum o știm toți, începând cu ora 17, la etajul 1, ne întâlnim acolo, membrii Clubului Artiștilor Fotografi, și vă putem ajuta să înțelegeți anumite probleme în ceea ce privește expunerea. Dacă vor fi cereri, eu știu, scrise pe adresa, trimise pe adresa de mail, atunci cu siguranță ne putem întâlni, eu știu, într-o sâmbătă în Parcul Alei să facem chiar și practic anumite probleme. Până data viitoare, când vom vorbi despre scoaterea în evidență a unui subiect folosind anumite tehnici de compoziție, vă spun la revedere și mult succes! Bună seara!